tuturor! Am aici niște caserole mari cu slime-uri vechi. Cam toate sunt mixuri de slime. Slime cumpărat, slime făcut de mine. Și vreau să le amestec într-un slime mult mai mare, ca să eliberez caserolele astea. Am aici un lighean mare, pentru că avem foarte mult slime de amestecat. Să începem... un slime mauve. Oh, este puțin dezactivat. Să vedem, aici am un butter slime. Din câte mi-aduc aminte, acesta are și peel of mask în el. Un slime cu biluțe de polistiren și multe alte chestii. Acesta este slime cumpărat, amestecat. Acesta a fost un slime transparent în care am amestecat tot așa slime-uri cumpărate. Mi-a plăcut foarte tare asta cum a ieșit. Un alt slime făcut din slime-uri amestecate, cred că are puțin nisip, după cum pare. Wow! În acesta cred că am amestecat clay, biluțe, sclipiciuri. La fel și acesta. În acesta cred că am pus și plastelină, după cum pare. Încă un slime vechi cu biluțe de polistiren. Sunt biluțe și mai mici și mai mari. Sclipici. Și mărgele. Și ultima caserolă. Și aceasta are mix de o grămadă de slime-uri. Ok, să le amestecăm și să facem un mega smoothie. N-am mai făcut de mult un slime așa mare. Am ceva de muncă aici. Ce culoare credeți că va ieși? Scrieți acum în comentarii. Cu ocazia asta nu mai trebuie să merg la sală. L-aș pune pe masă, dar mi-e frică că o să curgă pe covor. Așa că am să-l las aici. Hai, iubi, bagă!
Am obosit de atât amestecat. Cam ăsta este rezultatul acestui mega smoothie. Asta este culoarea. Este destul de mare. Ok, să mă opresc, n-am amestecat, deoarece mă doare această rană. M-am fript la cuptor. Și ok, cam asta este. Ne vedem data viitoare. Pa!